pierdut în horror. N-ai voie la jocuri, îmi oprea monitorul. Dar noaptea pe ascuns, eu filmam în secret. Acum milioane de oameni mă urmăresc discret. Și tata nu știa ce visuri am. Mi-a zis că pierd vremea și mă certam. Dar am știut exact ce vreau să fac. Am filmat pe ascuns și am ajuns unde am visat. Tata era strict, strict, strict. Acum am 1 milion, uite ce-am reușit. Era strict, strict, strict. Sky în trending chiar dacă mi-a interzis. Tata era strict, strict, strict. 1 milion, dar n-am renunțat la vis. Era strict, strict, strict. Sky a spart YouTube-ul și tot ce mi-a promis.